Am doar codeină, prome și coca în ADN. Nu mă fug cu orice javră, nu mă fug cu fraiere. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Roblox. Mergem cu mașina alături de Mario. Goodbye! Ok. Acum trebuie să luăm benzină, aparent. Băgăm aici. N-am benzină, n-am motor, explodează mașina. Da, nu știu cu cine. N-am avut cu cine altcineva să mă joc, de aia l-am luat pe el. Pick up. Băgăm mașina. Da. Ia auzi, bă, ce pârâie. Dăm direct pe aici. Și BUM! Direct prin lemne. Bravo. Am ajuns la prima destinație. Eu mai am. Avem vază. Ne punem aceea vază. Mamă, ce duce brabla. Ne punem aceea vază. Curing. Frai toate vezele. Vezele? Aoleu, am vorbit. Dă-te că vine. Îi băgăm aceea gasolină. Gata și i-am dat. Mă, ce zombie! Da? Eu nici nu știam că poate să fie zombie. Lăi, îi călcai! Îi călcai! Dacă ajungem până acum. Îi călcai! Dacă. Mă, ce se întâmplă mă acolo? Bă, era să-i pun gard, Haia! Că luai pe sus, gard! Bă, blocai mașina, nu mai merge mai. Ce să furăm de aici? Mamă, văzut ce roată-mi Bă, tu luai. încurcași mașinile. Ba nu. Bă, dacă uite vaza ta, e aici la mine vaza ta. Păi zisai că pusai. Ia uite vaza ta, tot eu aveam 3. Nu este, eu nu pusai roți. Gata, nu, ia uite. Mă, după cu noapte. Da. Mă, dă cu fulgere. Mă, îmi fulgeră mașina. Cred că mă fulgeră. Mamă, ce roți. Mamă, ce roată! Ce roată! De care? Din aia albă? Din aia am și eu. Bună rog, roata! E de-aia o și luai. Ajunsei la ceva. M-am blocat. Îți dăm sfat să iei, chiar dacă nu sunt bune roțile, poate să se spargă la un moment dat. Da, așa. Ajutor! Ajutor! Merge în paturi labe, zombiul! Știu, văzui și eu. Mie mi se blocă mașina. Da, și pe unde intru aici? Ce se aude? Hai mai repede, intră, dă! Intră în casă! Nu, ce dispărut bar? Nu, că acum intru.
armată, de ce ne atacă armata? Așa. De ce ne atacă armata? Nu știu. Unde-i, mă? Băgăm aceea gasolină. Mamă, gasolina. Da. Știi muzica? Nu. Gasolina. Luăm aceea statuie. Bem gaz de mașină. Băgăm aceea statuia să facem rost de banet. Uigă. Rata o aruncăm pe mine. Uite cufăr. Ce-mi dă din cufăr? Au. E bun auzi. Crezi că îmi dă ceva. E bun auzi de bine. Ce găsi? Da, tu știi ce găsi? Păi, te întrebai, știi ce găsi? Că eu nu știu ce găsi. Nu știu ce e. Îl pun în spate. Sunt ce bine aia din spate. Ok. Mă, ce fac ea, mă? Zici că stă pe WC-ul. Ia bine. Zici că stă pe WC-ul. E benzină. Ce găsi? Ce găsi azi o să fie? Doză de suc. Bandaje. Bă, vezi că e bine aceea. Super Bayern. Hei, hei. Eu am mult. Repede că trebuie să-mi bag. Bă, uite ce-mi păsăi la mașină. Ce fain e aici. Băi, doamne, prea mare. Eu trebuie să-mi bag benzină. Combustibil ar fi bun dacă ar fi. Așa. Arme de asta ca să îmbunătățesc mașina, roți bune. Bine, am 15 litri. Auzi ce? Știu că am și eu. Avem niște benzină. Televiziune. 3 litri de benzină. Trafic. Eu crezut că țăriție din mașină. Gazuri în spate. Oleo! Păi, combustibil. Am 11 litri. Nu, eu zic că dacă ai în spate. Nu, de ce? Deci am nevoie. Eu nu-mi dau oricum. Ia uzi. Fă-ți rost. Haide, da. Hai cu mine sus. Da, uite că a ajuns să rămăcie. Ii, roată de coasă. Dar nu contează dacă iau gasolină. Mamă, tank, de ce nu putem? Mașină, n-am ce face. Da, tram direct. Ciorcălini și... I-am găsit sabie. Haia! Angăr! Auzi ăla de la tine, de la mașină și crezi că e zombie. Hai că ne băgăm aici un bandaj. Cine e ăsta? Bă, mai găsim un din ăla. Eu trebuie să caut aici. Haia! Mamă, ce mașină de-mi pasă. Nu știu unde le-am.
Ehe! Hai că trăim bine! Unde ține motorul? Băgăm aceea băgăm benzină. Hai că am aproape 20, am 20 de litri de benzină. Aș găsi gaz. Ia uzi, bă, merge pe gaz. Dar ce-i mă butelie? Bine să fim împreună acum. Eu nu cred, eu sunt cu mașina mea. Auzi. Mă, aici măi, satul ăsta, ce vreau să... Mergem acum să inspectăm, intrăm direct în gard. Se lasă internetul. Ce mă, nu mai am benzină sau ce? Nu mai merge mașina. Mă bucur. Aoleu. Am murit.